sondaj care prevestete dezastrul pentru Dragnea Itericianu, nu au nici șanse la prezidențiale. Sociologul Mirel Palad a publicat datele unui sondaj în care arată cum stau Liviu Dragnea și Călin Popescu-Tăriceanu, la capitolul încredere. Dacă Tăriceanu se bucur de o încredere de 17, Liviu Dragnea are doar 9, motiv pentru care sociologul consider că cei doi nu au nicio șansă la prezidențiale, pentru ce ar trebui să aibă măcar 25 pentru a putea avea șanse reale în turul 2. De ce e important să măsori încrederea? Pentru ce e precursorul votului? E o condiție necesar, dar nu e suficient. Însă clar necesar. Cu mici excepții specifice votului negativ, nu prea poți să primești votul dacă votantul nu are încredere în tine. În această logică de excluziune, dacă nu ai cel puțin 20-25 încredere din total populație, e foarte greu să ai succes în turul 2. De ce spun asta? Pentru ce la vot în turul 2 vin de regulă 60 din total votanii. Ca să câtigi, trebuie să obții cel puțin 50 din aceștia. Adică jumătate din 60. Adică 30 din total populație. Repet, din total populație. Încrederea o măsurăm din total populație. Votul se măsoară din cei care vin la vot. De aceea am găsit de cuvin să fac această precizare, să ne legei de ce e de important nivelul la. Acum revenim la posibilii notri candidai despre care se face vorbire zilele astea. Pe dacă ai încredere 7, cum are Dragnea, sau 17, cum are Tăriceanu, cum crezi ce poți să faci saltul la aur spre 25-30, chiar cu o mainrie mare de partid în spate, care să zicem ce te votează în scârb, ce trebuie. De aceea eu personal cred că nici Dragnea, nici Tăriceanu nu au de Marian să se câtige preedinia României. Pentru ce ambii sunt departe de pragul necesar de măcar 25 încredere din total populație, arată Mirel Palada, pe pagina personală de Facebook.